Am 83 de ani și acum câteva săptămâni fiica mea m-a sunat din Cluj. Era îngrijorată, cum e îngrijorată de luni de zile. Mamă, mănânci bine? Mamă, ți-ai luat pastilele? Mamă, ai fost la doctor? Și la final a spus-o, lucrul pentru care se pregătea. Mamă, nu pot să continui așa. Sunt Margareta, locuiesc aici singură, în aceeași casă în care locuiesc de 40 de ani. Am venit aici când m-am căsătorit cu Radu. El a plecat acum 15 ani. 15 ani și 3 luni, dacă vreau să fiu exactă. Primele luni abia îmi venea să cred. Mă trezeam și pentru o secundă mă așteptam să simt miros de cafea. Dar apoi nimic, doar tăcere. Fiica mea mi-a spus că trebuie să mă gândesc la opțiuni, că ar trebui să vin să stau cu ei o vreme sau să găsesc pe cineva să mă ajute acasă, sau chiar, și-a spus asta încet, ca și cum era jenată, să mă uit la centre de îngrijire pentru vârstnici, centre de îngrijire. Cuvântul acela suna ciudat, ieșind din gura ei. I-am spus, da, bine, mă voi gândi, dar când am închis, am stat pe canapea, uitându-mă la TV, fără să mă uit cu adevărat, gândindu-mă ce o să fac. În cele din urmă am încercat să stau cu ei. Mi-au spus să vin câteva săptămâni să văd cum merge. Și la început, sincer, a fost bine. Au aranjat camera de oaspeți. Fiica mea îmi făcea mâncarea. Nepoții veneau să mă sărute când ajungeau acasă. Mă simțeam însoțită după atâta tăcere în casa mea. Era aproape o ușurare, dar încetul cu încetul am început să observ. Au viața lor, desigur. Se trezesc de vreme, ies pe ușă în grabă, se întorc târziu. Nepoții sunt ocupați cu telefoanele lor, cu prietenii lor și eu sunt acolo în mijloc ca o piesă de mobilier. Nu că m-au tratat rău, nu înțelege greșit, e doar că nu mă potrivam în ritmul acela. Mă culcam când ei se uitau la TV, mă trezeam când toată lumea plecase deja. Mâncam la 2:30, pentru că atunci mâncau ei. Deși eu am mâncat mereu la 3, lucruri prostești, știu. Dar sunt lucrurile prostești care te fac să te simți acasă sau în afară. Într-o zi, ginerele meu a întrebat dacă am nevoie de ceva de la magazin. Foarte amabil, da, dar m-a întrebat ca și cum ai întreba pe cineva care nu poate merge singur. Și eu am mers mereu la magazin singură, mereu. De când Radu nu mai putea, mergeam eu. Atunci am realizat, aveau grijă de mine și e bine să fii îngrijită. Dar nu voiam doar asta, nu voiam să fiu cineva care are nevoie de îngrijire, nu încă. M-am întors acasă după 3 săptămâni. Fiica mea era îngrijorată, dar i-am spus că sunt bine, că prefer casa mea și era adevărat. Când am deschis ușa și am simțit mirosul acela de închis, de vechi, am simțit o ușurare enormă. Asta era a mea. Aici nimeni nu mă întreba dacă am luat micul dejun. Aici puteam face ce vroiam. Dar desigur, a face ce vrei la 83 nu e același lucru ca la 50. Oboseam mai ușor. Uneori uitam lucruri, unde pusesem cheile, dacă închisesem aragazul, dacă luasem deja pastila sau nu. Într-o după-amiază am căzut în baie. Nu a fost nimic, o alunecare prostească, dar am rămas acolo pe podea o vreme încercând să mă ridic și m-am gândit, dacă asta se întâmplă noaptea, cine mă găsește? Fiica mea a insistat atunci să găsim ajutor. O persoană care să vină câteva ore, să facă cumpărăturile, curățenia, să vină cu mine la doctor. Și am încercat. A venit o femeie foarte drăguță, din Moldova. O chema Patricia, foarte muncitoare, foarte politicoasă, dar nu mă puteam obișnui să o văd acolo, atingându-mi lucrurile, deschizând dulapurile mele, aranjând totul într-un alt fel. Nu era ea, eram eu. Mă simțeam privită în propria mea casă și apoi erau banii. Cu pensia mea mă descurc, dar să plătesc pe cineva în fiecare zi, chiar și câteva ore,
era scump. Și când Patricia nu putea veni, trimiteau pe altcineva. Oameni diferiți tot timpul. Nu mai știam nici cui trebuia să explic unde sunt lucrurile. Atunci fiica mea a adus din nou în discuție centrul de îngrijire. Am fost să vedem unul aproape, modern, curat, cu grădină. Mi-au arătat totul. Camerele, sala de mese, sala de activități, toată lumea foarte prietenoasă. Dar m-am uitat și am văzut programe. Micul dejun la 9, prânzul la 1:30, cina la 8, activități de la 10 la 11. Totul măsurat, totul controlat și oamenii care erau acolo, Doamne, unii nici nu se uitau la tine, alții erau în scaune cu rotile cu gura deschisă, salivând și m-am gândit, eu încă merg, încă mă spăl singură, încă citesc ziarul, chiar trebuie să fiu aici? M-am întors acasă în după amiaza aceea și m-am așezat pe canapea, aceeași canapea pe care am stat cu Radu de 1000 de ori și am plâns, așa, fără avertisment. Am plâns pentru că nu știam ce să fac, pentru că nicio opțiune nu părea bună, pentru că simțeam că rămâneam fără opțiuni. Lumea nu mai avea loc pentru mine așa cum eram. Au trecut câteva zile. Eram încă singură, răsucind totul în minte și într-o dimineață am coborât să iau poșta ca de obicei. În hol am dat peste o vecină, Sara. E pe la 40 și ceva, 2 copii mici. Mereu grăbită. În ziua aceea am văzut-o copleșită, un copil în cărucior, celălalt plângând. M-am oprit și am întrebat dacă are nevoie de ceva. S-a uitat la mine surprinsă și a spus, nu, nimic. E doar că trebuia să-l ducă pe cel mic la doctor și cel mare nu avea școală pentru că era și el bolnav. Și trebuia să lucreze de acasă și nu știa cum o să se descurce. Și nu știu de ce. Dar am spus, pot să te ajut dacă vrei. Cel mare poate să rămână cu mine puțin. Pun desene animate și gata. M-a privit fix. La început a spus, nu e necesar, dar am insistat. Și în cele din urmă l-a lăsat cu mine. Îl chema Emilia. Nu stai, Emilia e fata. Ăsta era băiat. O să sune ridicol, dar dacă memoria mea era o persoană, aș fi concediat-o cu ani în urmă. Oricum, copilul, l-am dus sus la mine, am pus televizorul, i-am dat biscuiți, m-am așezat lângă el. Și a fost ciudat, dar bun, trecuseră ani de când aveam un copil în casă. Când Sara s-a întors, era atât de recunoscătoare că aproape a plâns. A spus că i-am salvat dimineața și m-am simțit utilă, nu mă simțisem așa de mult timp. Câteva zile mai târziu m-a rugat de o altă favoare și apoi alta și eram fericită să ajut. Am început să o iau pe fiica ei, Emma, de la școală în unele zile. Emma, de data asta mi-am amintit. Apoi Sara îmi aducea lucruri de la magazin dacă vedea că am nevoie de ceva. Soțul ei m-a ajutat să schimb un bec pe care nu-l mai ajungeam. Și așa, încetul cu încetul, fără să realizez, am început să funcționăm ca un fel de, nu știu, ca o familie ciudată. Am realizat că erau mai mulți oameni așa în bloc, oameni care aveau nevoie de lucruri mici, o vecină în vârstă care nu putea coborî gunoiul, o fată care lucra târziu și nu putea ridica coletele. Am început să fiu mai atentă, să ofer. Și oamenii îmi ofereau și mie lucruri, îmi aduceau cutii cu mâncare, mă întrebau dacă am nevoie de ceva, mă chemau la cafea. Și apoi am înțeles ceva, nu aveam nevoie să fiu îngrijită ca un copil, nu aveam nevoie de cineva să îmi controleze viața. Ce aveam nevoie era să continui să fiu eu, să continui să contribui cu ceva, să continui să fiu cineva care contează, nu cineva care trebuie tolerat. Am vorbit cu fiica mea recent, i-am explicat toate astea. La început nu a înțeles. Mi-a spus că o să obosesc, că e prea mult pentru mine, dacă cad sau mă îmbolnăvesc. Și are parțial dreptate. Dar i-am spus, dragă, prefer să obosesc, făcând ceva care contează, decât să mor de plictiseală, așteptând ca cineva să mă ducă la doctor.
Acum tot locuiesc singură, tot am zile proaste, zile când mă doare totul și nici nu vreau să mă ridic, dar am și zile când Emma mă așteaptă în hol cu un desen pe care l-a făcut pentru mine, sau Sara mi-aduce cafea și rămâne să vorbim puțin, sau vecinul de la etajul 5 mă roagă să am grijă de mama lui când nu e el. Nu știu ce se va întâmpla într-un an sau în 6 luni. Poate într-o zi o să cad și nu o să mă pot ridica. Poate va veni un moment când chiar am nevoie de cineva cu mine toată ziua. Și dacă vine, va veni, dar nu astăzi. Astăzi încă pot. Încă am ceva de dat. Și atâta timp cât asta e adevărat, vreau să continui să fiu Margareta, cea de la etajul 4, cea care o ia pe Emma, cea care coboară după poștă în fiecare dimineață, chiar dacă durează puțin mai mult decât ieri. Pentru că a îmbătrâni nu înseamnă a dispărea, înseamnă a te schimba. Și da, sunt lucruri pe care nu le mai pot face, dar sunt alte lucruri pe care le pot face mai bine ca niciodată. Ca să ascult, ca să am răbdare, ca să știu că ce e important nu e cât ai, ci cu cine îl împarți. Mă gândesc uneori la vara aceea din 74, când aveam 32 de ani și credeam că știu cine sunt. Credeam că am rezolvat totul. Nu aveam idee, nicio idee cine voi deveni, ce voi supraviețui, ce voi învăța. Sunt recunoscătoare pentru după-amiezile de joi cu Emma, pentru vizitele la cafea ale Sarei, pentru vecinii care încă mă văd ca pe Margareta, nu doar ca pe mama în vârsta cuiva. Sunt recunoscătoare că nu am mers la centrul acela, că m-am întors acasă, că am găsit asta în schimb. Mulțumesc că ai stat cu mine, că ai ascultat o bătrână vorbind despre găsirea locului ei când toată lumea voia să o pună altundeva. Dacă vrei să stai din nou cu mine, voi fi aici, încă în casa mea, încă ajutând unde pot, încă trăind. Ai grijă de tine, orice ar însemna asta pentru tine. Și amintește-ți, nu ai terminat până când tu decizi că ai terminat.